Dragă Lulu, întâi vreau să te felicit pentru că ai obținut postul de secretară personală a viceprimarului. Să știi că concurența, virgulă, a fost dură și exigențele mari. Și așteptările pe care le am de la tine sunt la fel de mari. Da, domnule Pupăză. Și o să fiu sincer cu tine. Scopul meu e să ajung primar. Și tu o să mă ajuți în toate cele. O să fii umbra mea, mâna mea dreaptă și stângă și ce-o mai fi nevoie ca eu să-mi pot atinge țelul. Ok? Da, domnule Pupăză, da. Bravo! Ce fată deșteaptă ești și ce bine ne înțelegem. Așadar, ne vedem mâine să începem treaba. Ah! Și nu mai fi așa protocolară. Poți să-mi spui pe nume, domnule Grigoraș. Da, domnule Pupăză. Exact. Da. Ia, domnule. Hai, fă-i adormitul, nu te mai preface că faci treabă. Ăla nu-i praf șters, ăla e praf în ochii mei. Și tu și bărbatul tu faceți muncă numai așa, în dorul ei. Dar e așa asta mică s-a prins cum e treaba cu voi și o răcăie ori de câte ori vă apropiați de ea. A devenit alergică la îngălăciune, făi! Făi, fetițo, tu nu trântești lucrurile la mine în casă, că te târnui cât ești de păluc. Ia știi ce, gata! Hai că schimb foaia, că m-am săturat de voi! De mâine la muncă grea, la munca câmpului! Nu l-a strâns șnopuri de levanțică! La araci semănat, că nu mai e de joacă cu voi! Nu numai că v-am ținut degeaba, dar mi-a și cheltuit o grămadă de bani. Ba cu Marean, ci cu Viespile, cu veterinarul! Ba tot cu veterinarul când te-a mâncat în fund să-i gătești tu mâncare porcilor, de mie ai cufurit pe toți să spărcă eu pe-n curte. Ba cu pompierii că a trebuit să-i spăguesc ca să nu ne facă reclamație. Bine, tati, bine, bine, bine. Mai bine la câmp decât să mă toci așa. Ești mai rea cu o soacră. Ce să-ți povestesc? Că știi tu cum e să trăiești cu soacra? Că soacra ta arde o arpă mațe pe unde e? A știu să se fofileze ca să nu te întâlnească, că știa cu cine are de-a face. Tu spuneam. De cât așa confort, mai bine pe câmp. Nu, taci din gură. Dar cu o condiție, dacă vrei să ieși din casă, îl închizi pe ghepardul ăla turbat undeva. Ce să-ți povestesc? Marian e mai deștept decât voi de 1000 de ori. Și-a dat seama cu cine are de-a face, bă. A vrut doar așa să vă arate cine este șeful. Dacă ați fi avut ceva în tărtăcuțele alea seci, v-ați fi dat seama că Marian nu vă mai bagă în seamă, bă. Nu-și mai pierde timpul cu voi. Hai, lasă că vedem noi cum stă treaba aia cu șeful. Dacă nu lăsăm fiecare de la noi câte puțin pe el, să alege praful de tot. Nu o să facem nimic în micuța în vecii vecilor. De exemplu, mămica, tu, dacă vrei jartea dintr-aia de școs cu dinții, foarte bine, mămica, jartea de școs cu dinții să ai. Yes! Și în felul... Nu mai bea că pare că ești țărancă. Și în felul ăsta poate să aibă și doamna la cilea de față jarteaua ei, dar să fie mai discretă. Potolește-te, popoleț. Și tot așa. De acord, chiar e teamă că pe la urmă nu ești băia prostă. Auzi, dar eu în loc de jartieră o să am o brățară de aur alb. Foarte, iauzi, bă. Măi, iubița mea, brățara aia de aur albă, care o să coste cât o să coste, e o problemă cu ea, că dacă se rupe. Când trag eu cu dinții, dacă se rupe. Ah, ca să-s detalii. Important e efectul. Mai bine ți-aduc un patent să-i scoți dinții, ca să fii sigur că nu-ți rupe aurul. S-au trezit ăștia înaintea mea? E clar. Ori am intrat eu în anul morții, ori în sfârșit mă să iasă oameni de nădejde din ăștia doi până la urmă. Nu vrea, bre! Dacă nu vrea, nu vrea! Firarea dracu de vacă! O, nebunule, te-a strins galeta! Am încercat să o mulg din toate pozițiile. Și pe sus, și pe jos, și pe față, și pe spate. Dar nu stă, că e vacă de-aia. Vai de capul tău, nu ești bun de nimic, mă. Băi, ce să vezi? Te orașul de capitală urbană nu se pricepe la vaci. Noroc cu mine că mi-a ieșit tanti. Bine, n-avea mult, acolo de o cafea. Ia uite. Vezi, bă, sărane. Dar cum ai reușit prințeșo? Păi simplu, bre. L-am pus pe Marian să o țină. O mai ține și acum. E cu dinții înfit în beregat aici. Să-l poate ca la bici, să mai zbătea. Dar Marian, drăguț, a simțit că am nevoie de ajutor.
Păi unde era faca de care vorbești și cum arăta? Cum vrei, unde? Aia legată de gard, aia neagră, colbată și nasoală. Păi, Bolendo, ai mustaurul! Ce-ai făcut, pisica? Papa, păi, păi, dacă ai zis că... că nu pot să mă joc, am zis să te ajut și eu cumva. Și imediat cum l-ai muls. Cum se mulge vaca? Vaca are ugeri! Păi, știi ceva? Eu m-am uitat atent, dar n-am simțit nimic nefiresc la mână. Mersi. Vai, păcatele mele! Așa nenorocire pe capul meu, spurcaților! Să-mi violau staurul tocmai acum când era pregătit de montă, că da, era legat de gar, că l-am promis lui Nevasile de acum o lună pentru un perechere! Dacă nu mai este în stare de nimic, tu te duci la Nevasile să faci în perechere, n-am înțeles? Să știi că eu nu fac cu Nevasile, tanti, să fie clar! Cu vita lui Nevasile, boule! Nu fac nici cu nevastă sa! Nu pe nevastă sa, dă-ngălăule, pe vacă sa, pe joița! Și te duci, că ești uraș, și te pricep la vaci, că doar de aia ce-ai tras o facă! Cu două ugere lângă tine! Să știi că nu mă simt foarte confortabil știind că ai violat taurul cu ajutorul lui Marian. Nu l-am violat, dar mulți! Dintr-o dată prea mulți masculi roiesc în jurul tău. Și pe Marian nu-l halesc. Ai grijă să nu te împrietenești prea tare cu el. Și du-te și spală-te pe mâini. Ce vrei că ești gelos? Ai, fete, eu nu vreau nicio turtă în cap, da? Vrei să fac praf voalul din fir de argint? Cel mult un pișcot. Păi și în biserică, la slujbă, ce-ți mai dă popa la împărtășanie? O primitură? Un atom de făină? Eu vreau să mi se joace găina. Da, foarte bună idee. Super idee. Și vreau un canar care să fie adus într-o colivie de aur cu cristale de către o soprană sau un tenor. Ah, și să cânte în timpul ăsta Nessun Dorma sau O Mio Bambino Caro, în funcție de ce este, tenor sau soprană. E clar. Noi o să intrăm în cartea recordurilor ca cea mai scumpă nuntă din istorie. Mă, iubițel, că ești prea stresat. Tu chiar nu vrei să te bucuri de nunta noastră? Stai! Puh. Doamnă, vrei un șervețel? Nu, că am o poșetă, dar nu trebuie. Gogule, cred că aici să-ți iei în chilos. Nu trebuie să-ți bagi sticle cu vin. Sper că e ultima. Să dea Domnul să fie ultima din viața ta, da? Hai, ia de aici să te remineralizezi. Ce e porcărea asta, mă, că seamănă cu mocirlă? E delicios, mă, e smoothie de brocoli cu spanac și cu pătrunjel. Hai, păi dacă e delicios, bea-l tu! Bea-l tu, că tu ești alcoolic, hai! Eu... Sigur... Bă, dacă te mai apropii cu chestii de-astea de mine, te omor! Ok. Tu ai vrut-o. Vai, fă tu că mare ghinion ai cu proștii ăștia ai tăi. Da! Auzi, bre? Puiul matale ăsta mic e alcoolic în stadiu avansat. Ia uite, îi tremură greblele ca piftia de porc. Ăsta de pui mic. Eu nu cred că am ce să-i mai fac, să știi. Ba, normal că ai! Dezalcoolizează-l! Gogule, ci că trebuie să mai bei unul. Pleacă-te aici, că spargă că ăsta în cap. Mămica ta a zis. Cu tot cu mămica, să te duci, dracului. Mă duc și tu și-a. Du-te. Vai, nu mai e bun de nimic, bietul taur. E flașcă. Aș costat o flagă din el. Mersi, tante. O, fai, că nu la tine mă referem. La nemernicul de Maran, că el l-a plăcuit, că l-a strâns la cât... Vandame, te duci la Nevasile? Nu, nu, nu montez nicio vacă, că dacă fac asta o să trebuiască să mă sinucid. Construcinetele, că nu de-aia te trimi la Nevasile. Te trimi să-i dai bani lui Nevasile, ca să-și poată închiria un alt aur din altă comună. Că așteaptă biata vacă, săraca, și Nevasile nu este dispus să pierdă ruptul capului și așa. De avea un vițel. Hai că asta face Catrinul când e nervos, ai plecat? Tu, lasă-i dau eu bani, că știi că sunt amărât. Nu
interesează. Vinzi ceva? Ai plecat? Ce să vând? Vre, ce bune sunt merele astea ale matale din grădină. Făi, eu n-am mere, eu am prune. De unde le-ai luat? În grădină. Ce faci, nu mai poți să stai fără mine nici măcar două ore? Doamnă psiholog, eu am venit pentru o consultație. Se poate? Da, se poate, da. Care e problema? Problema e că eu și iubita mea am hotărât să ne căsătorim. Ce frumos! Și? Vă iubiți? Ne iubim? Dar parcă asta nici nu mai contează, fiindcă nu facem decât să organizăm nuntă în fiecare zi și în fiecare noapte, înțelegeți? Nu vorbim decât despre jartiere, brățări, găini, canari, soprane, care să cânte, viori și partete, care să ne mâinșii a vrea mereu mai mult. Și mai mult și mai scump. Și mai scump și eu. Eu nu mai știu unde suntem noi în toată treaba asta. Noi ne-am pierdut în propria noastră nuntă. Păi, adevărat? Atunci cred că ar trebui să discutați. Să de... Da. Păi, o să încerc. Mulțumesc. Păi, de ce? Pentru ce? Că ai fost atât de finuț și mi-ai atras atenția într-un mod atât de delicat. Uite, îți promit că nu mă mai las antrenată în lupta asta cu Sofia. De fapt, și mai nu mă obosește să mă tot duelez așa în ambiții și la urma urmei n-am nimic de demonstrat. Exact! Pentru doamne, în orice situație, dacă greșește și intră la toaletă la bărbați, ce mă scuzați, ce frumos și plec! Asta! Auzi, nu știam cum să spun, nu știam dacă o să mă înțelegi. Mi-era o teamă că mie o să-mi trebuiască 3 reîncarnări ca să plătesc nunta din încarnarea asta. Mă, iubințe! Auzi, fără quartet, fără găie... Doar vioară! Uite, Musiu, ia vomitivul ăsta ca să scoți tot alcoolul din tine și după aia facem o dezalcoolizare ca la carte. Să vomiți? Nu? Nici vorba. Eu am plătit alcoolul ăsta cu bani grei. Că a fost alcool din ăla scump, că eu nu beau poșircă, da? Și mă rog frumos, cine a decis în numele meu că eu trebuie să merg la dezalcoolizare? Ha? Cine? Mă, cu ochii la de sticlă? Hai, zi hai să te văd dacă mă prins mai întâi. Da? Domnule, da. Uite, pe chestia asta îți dau o tură avans. O tură? Da, ok, da. Eu profit. Uite, am deja jumătate de tură. Și cu jumătate de tură. Și acum să te văd cât ai de alergă după mine. Mersi. Acum o să vomim peste tot pe-n casă. Sper că nu. Că după ce că tocmai am făcut curat prin casă, vine și noua mea secretară la mine. Și numai că trebuie să-mi apăr imaginea de viitor primar, dar îmi place și de ea. De cine? De imagine? Da. Zic că nu mai prins, că nu mai prins. Ce te-am păcălit? Mai vrei una? Nu. Mi-aș fi un... Ce bine că sunteți amândoi. Ce bine că ai venit. Eu vreau să vă zic despre legătoare. O să o ajut cu chestia asta și pe tanti Emma, că poate se plictisește la țară și sigur o să vrea să dea în stampă la nuntă. Și mă gândeam că în timp ce îmi ia voalul și îmi pune basmaua, ea împreună cu tanti ar putea să cânte ceva frumos și ar ieși un moment drăguț. Ce idee mi-ai dat! Da. O să am și eu niște acrobați trapeziști care o să vină așa să-mi ia voalul, după care o să vină o gheișă care o să-mi pună o floare în păr. Trapeziști, gheișe, acrobați, n-am vorbit noi atât de aur, ceva? Iubițe! Mă, cu gheișă și floarea simbolizează cum o să fiu eu pentru tine. Trapezistă? Măi! Supusă și prevenitoare ca o gheișă toată viața, dedicată stăpânului ei. Și nu s-aș griji pentru bani. Am eu. Unde? Fițele costă. Nu știu ce mi-ai dat satrapule, dar cu siguranță m-ai otrăvit. Mi-ai tăși din gură, că n-am văzut până acum în viața mea drac gras mort
sau o rață obeză necată. Mai baiți atâta. Da, intră. Bună, Lulu, bună. Bună ziua, domnule Pupăză. Bună, scuză-mă un pic că trebuie să am grijă de prietenul meu care este puțin bolnăvior. Da. Cum te mai simți, prietene? De parcă ar trebui să suport un ipocrit lângă mine. Auzi, Lulu, m-a ajut să-i dau un smoothie de vitamine și de legume. Este un pic slăbit și este deja pregătit, dar să-l mai amestecăm un pic, da? Sigur că da, domnule Pupăză. E proaspăt. Ia, să vedem. Uite, de aici se dă drumul. Ai. Stai. Scuze-mă, e cam strâmtă bucătăria. Da, e strâmtă, da, e drăguță. Sper, adică da. Hai să-i punem într-un pahar. Vai, dar ce bine l-ai amestecat. Lasă-i, dăm așa. Fii atentă, eu îl țin și tu îi dai, da? Că o să se zbată, dar lasă-l țin eu, că sunt puternic. Da. Gogule! Ce vrei? Mai puțin dăm și ia cât e ceasul. Nu știu, uite de. Ia. Ce vrei? Ce vrei? Ce vrei? Lați plăcut. Dă-i. Așa. Ba. Mănâncă. Ba. Bravo! Auzi, Lulu, du-te, te rog, și spală-te, că nu suport să te văd așa întinată. Da, domnule Pupăză. Bravo, mami, te-a mâncat tot. Au, Păi, nu și degetul. Ce, mami? De ce ți se vede? Ce, mama? Gata, eroule, ai rezolvat cu neavașile? Normal, tante, doarmă, știi, băia de scurcăreți. Și de unde ai făcut rost de bani? O, păi, am făcut, cum ai zis, mata, am vândut ceva. V-ați văzut, mă, că se poate, trebuie să te împinge de la spate. Apropo, m-ați văzut careva de voi pe Maran, că l-am cătat până curte și nu era. Și am ieșit și pe uniță să-l păsă-i pe locurile pe unde călătuiește și n-a răspuns. Și-o fi găsit vreo gagică, tanti, că e vremea lor acum. Sirop de tuse, sirop de somn, sirop de goleci, sirop de durează canuma, sirop de trumpite, avem unde în dracul e obligeana aia că nebunesc toate porcările, asta e gol. Roatele avem în casa, numai ce trebuie nou. Ce faci, guițătorule? S-a inventat alcoolul sub formă de praf? Nu, domn doctor, dar m-a săturat până peste cap de tratamentele tale alea făcute după urechile. Și mă dezalcoolizez eu singur, da? Foarte bine, că și eu m-am săturat să vomis peste tot, inclusiv pe secretara mea. A pus-o dracu să-mi îndese pe gât porhotul ăla și apoi chiar o merita, pentru că este o nesuferită și o mironosiță. Da. Mă rog, oricum eu îți doresc succes maxim. Mersi, să este. Cu plăcere, gogoșarule. Ar fi trebuit să te impui, mă, ce fel de primar vrei tu să fii dacă nu faci ordine nici măcar în casa ta. E și casa lui mai taci și zi mersi că n-ai cunoscut-o încă pe Măsa. Bă, cu cine vorbeai tu acolo, eh? Ai un prieten imaginar? E la fel de chitros ca tine? Bă, m-a făcut chitros. Păi nu ești. Ce-ai, colega? Ți s-a necat răcorăbile nunță? Ce? Cam așa ce? Cum vine asta, mă? Băi, nu știu ce să mă mai fac cu Teo. Băi, vin niște idei. Ăsta nu-i de loc. Tu știi ce e acășunat acum? Acrobați cu trapeziști, cu gheișe care iau ei voalul, care nu știu... Bă, și dacă i-aș găsi? Tu stai seama cât costă ăștia, mă? Bun, ea zice că nu, că plătește ea, că nu știu... Plătim jumătate, dar oricum e mult mai... Băi, deci m-au luat niște gânduri așa de numai dor noaptea și cum sunt praf. Eu zic să te liniștești. Bă, în loc de trapeziști, i-aduc eu niște vlăjgăi de la mine de la țară și pun să sară din copac. Și o îmbrăcăm pe tântișor în gheișe și punem și o foaie de ștevie în păr. Și aia e nenică. Ce să zic, glume de... Ți-ți arde de glume, mă. Și eu nu mai pot. Mă bine mă arde la portofel și mai ales mă arde la onoare, da? Hai mă, că poate-i trece. O să încerc și o să vorbesc cu șoficuța mea. S-o mai abat de la astea, ale nunții. Și cu ocazia asta poate nu se mai întărâtă cu Teodora asta ta. Și mai trece, să calmează și asta ta.
o idee și asta, să mai să liniștească. Da. Doamne, ăștia, mulțumesc! Mandame? He? Zici ce ai vândut să-i dai bani, lunea Vasilea. Eu știu sigur că nu aveai ce și asta mă îngrijorează. Păi mai bine te las să ghicești. Păi tu ai vândut ceva de-al meu? Băi, nemernicule! Aia stai, mă, că eu nu mai am nimic. Doar dacă mi-ai vândut chiloții, ceea ce nu cred. Păi tu mi-ai vândut chiloții? Nu ți-am vândut, mă, niciun chiloț și chiar dacă ți-ai vindea nu era mare pagubă, că suntem la țară. Aici nu se poartă chiloți. Tu dacă nu mă crezi, întreb-o pe tanti. Păi tu de unde știi, mă? Adică nu vreau să știu, lasă așa. Crede-mă, mai bine că nu vrei să știi. Deci, ce ai vândut? Nimic de-al meu și nimic de-al tău. Ai vândut de la babă? Exact. Dar cifra aia nu-și ține valorile în casă. Nu din casă, de prin ogradă. De prin ogradă. Păi, nebun, doar nu l-ai vândut pe Marian. Ba da, l-am vândut la circ. Oricum acolo era locul. Păi, tu ești conștient că dacă află baba, suntem morți amândoi? Nu află pisică cine să-i spună. Mândă-mi! Ce-ai făcut cu Marian al meu? Și o să vă tot eu nici... Nu te obași să mă minți că te-a văzut nea Vasile cu el. Ei a trebuit să te înțeleg că era îmbrăcat cu fâși și cu mânuși de schimb pe căldura asta. Vreau doar să știu ce-ai făcut cu Marian. L-am vândut la circ, acolo era locul. L-ai vândut la... Te obași! Pretant, ești bine? Ești bine? Să chem salvarea? Nu! Să plecați din casa mea până cel târziu de seară. Nu vreau să vă mai văd aici. Păi și copilul? Ai vreo tante că-l poți să ne dai în drum cu copil mic. Vă poți și copila rămâne aici până când vă faceți un rost. Dar cum să fiți vreodată în stare? Eu nu plec! Nici eu nu plec! N-am unde, fi și mă tare înțelegătoare și de fată nu mă despart! Eu nu plec și gata! O să vă doriți să plecați din casa mea! Mai bine o lăsai să moară! De ce te-ai întors? Alea, ce m-am balonat! Ce faci, Gogule? Te joci de gravitația mică? Cum e pe lună, mă, Armstrong? Sau, mă rog, Laica? Că ți-ai măta. Hai, mă, pe bune. Nu renunți la tâmpenile astea naturiste înainte să explodezi, că-ți dai seama că de la ele ești așa... Știi tu. Dar de ce l-a ajuns, mă? Dumnezeu, de impertinent umflat. Păi și dacă explodează, cu restul pereții deșteptule, mai tâmpenii îmi bagi în cap. Păi! Au! Stai dreapta la mașa mea, că ți-ntre mâncare cu gloduri, ce stai așa gârbovă? Scoate țâțile înainte, că de-aia le-ai așa mari. Și tu, țărane, dă polăria jos când ești la masă. Nimic n-ai învățat în lucrurile de la oraș. Da, stai, ascultanții frosa ta, da, că-și lua soră că e... Mi-aș da plămânii afară dacă s-a aflat ce fel de părinți împrăștiați și zăpociți-am. Ia uite-o, doamnă, spală vasele. Așa, păi și cât crezi că o să-ți ajungă ție apa dacă o să limpezești fiecare blip cu apă proaspătă, a? O să mi te duci din oră în oră să scoți apă din fântână? Dar cum vrei, vrei să fac? Că îngrămădită ești. Le speli pe toate, făi, cu apă și cu detergent. După ce mi le-ai spălat pe toate, te duci, arunci apa, pui apă curată și după aceea le clătești. Ai făcut 40 de ani și nimic nu știi. Care 40? Mă rog, 50 de ani. Și te-ai mai fi și făcut, mămică, pe deasupra. Mă, deasupra mea, mă, gol, mă, pe jumătate, după de cum. Ce voiam? Cu ce am venit? Am venit, dar... Stai că le fac, stai așa, fii atent. Așa, stop. Și acum start. Nu știu, mă, de ce am venit, ce voiam? Îți spun eu. Se cheamă efectul pragului de ușă. Fii atent, niște cercetători au descoperit
că atunci când nu știi de ce te-ai dus într-o altă încăpere, e din cauza că treci pragul ușii, ceea ce are un efect psihologic și te face să uiți ce vroiai de acolo. Numai că la tine s-ar putea să fie efecte secundare tot de la mizerile alea de ceaiuri și de prafuri. Că de, ai vrut să te dezalcoolizezi singur. Da, bă, dar mai bine uită că să vomit în continuu, știi? Poate așa uită și beau. Uite că am și uitat, vezi? Mă, de ce am venit, mă? Mi sete. E, acum că în sfârșit mi-am făcut și ăsta și puturoasa asta, a terminat menajul ușor, să vă zic ce aveți de făcut până de seară. Madame, vezi cutiile alea de îndemăra? Da. Da? Le luați și mergeți în lanul de Floarea Soarelui și acolo o să mai găsiți încă vreo 70. Alea sunt 20 cu alea 70 fac 100. Care 100, vrei că fac 80? Nu mă contrazici tu pe mine, prostule, cer matematica dracului, că fac 90. Da, vrei dreptate. Normal că am dreptate, întotdeauna am dreptate. Deci mergeți și culegeți Floarea Soarelui. Dar știți ce înseamnă să culegeți? Să-mi tăiați doar pălăria, bă. Nu și tulpina, înțeles? Și din pălărie nu vreau decât semințele pe care mi le pigulești de acolo și mi le puneți în fiecare cutie. Ați înțeles? Adică și o bucată cu bucată, dar nu există o mașinărie care face toată treaba asta? O fi existent, numai că noi facem acelea treaba manual. Altfel cum crezi, mă, că iese mâncarea bio? Mă, ca să iasă mâncarea bio, trebuie să fie făcută 100% de mâna omului. Dacă intervine mașinărie, nu mai e bio. Că de la chestia asta și până la pui un buibat cu tot felul de antibiotice, nu mai e decât un singur pas. Mă rog, dacă matale așa vrea, așa o să facem. Stai că n-am terminat ce aveam de zis. Când pigulești semințele și mi le pui în cutie, mi le și numeri, bă, și mi le treci cu markerul pe etichetă pe fiecare cutiuță în parte. Ce să facem, bre, treaba asta? Nu poți să cântărești matale cutiile după aia? Nu, că eu nu vând numai în gros, bă. Eu vând și cu deamănuntul. Ai în detaliile, dacă înțelegi. Hai că trecem de întreabă, hai. Auzi, bre, dar n-ai cumva și un câmp de mac? Am și un câmp de mac, numai că acolo am alți lucrători. Ce zici, vrei să faci schimb cu aia? Hai, nu, lasă că intri așa la Floarea Soarelui. Pisica, auzi, zici, bă. Pisica, trezește-te că trebuie să mergem la câmp. Pisica, hai la câmp. Am programare la coafor. Haide, mine, să vezi ce te coafezi în lasă coaforul, că ne coafăm pe câmp, pisica. Ia-mă taxi, cât că să ajung în dorobanță. Ok, mă duc doar eu. Băi, șcularea, că-i treaba, hai! Du-te după bărba... Ia, uite-l și-n pe ăsta, mireasă! Cu trena de la Roche în urmă! Ca pupui, că-i dracu, făi ce ghinion ai cu ăștia! Cirurgie, terminați, terminați, cirurgie! Propunere! În seara asta facem pauză de la nuntă. Nu discutăm nimica, nu facem propuneri, nu inițiative, nu ceartă. Seara asta e dedicată vizionării filmului. Ok, fetele? Ok, căpșul noiul meu frumos, că de când am mai văzut un film? Numai o secundă că trebuie să vă arăt ceva și după aia gata, da? Te-am luat primul accesoriu. Uite, o clemuță pentru păr. Ce finuță e, arată foarte stilat. Da, îmi plac pietricelele astea. Sunt diamante, dragă. Au costat 2000 de euro. Sper să fie de efect. Ce zici? Iubiția, te-ai mâncat ceva ce te-a căzut greu? Pietricele, floricele. Dă-mi și mie. De rămâna Dandy din Vruza. Dă-te, mă, dracu, la o parte. Dă-te, mă, de... Bre, Dandy, așa ceva nu se mai poate. Nu muncim 5 zile la mada și mada trimis bădăuși pe capul la meu. Aoleu, vai, păcatele mele, dar ce s-a întâmplat? E, ce să se întâmple, tante? Ne-am dus frumos la câmp, așa cum ne-ai trimis matale, și ne-am apucat să culegem Floarea Soarelui. Când odată, o venit arăbeții, cu fuci, cu topoare, să sară la bătaie la noi, căci că furăm producția mata de pe câmp. Și eu i-am zis că mata ne-ai trimis, că ne ții aici în locație și că te ajutăm cu munca câmpului. I-am amintit că am mai avut o discuție pe tema asta, atunci cu săpatul. Păi bine, bre, Hasan, de ce nu înțelegi o dată pentru totdeauna? Nu vorbești în limba română? Ce, Doamne, iartă-mă? Nu e rap, bre, nu e rap. De-aia nu pricepeți. Păi oamenii ăștia, adică Vandam și Coima, muncești pentru mine, mă, bagă o dată la cap. De ce nu-i lăsați să-și facă treaba? Lăsat, Dandy, lăsat. Noi, băiat bun, ajutat la ei, gules împreună. A,
așa, așa? Noi jucam cu minți, begăm cu bombițe. Deodată vine cu vârci, cu doboare, dar la noi în cap zărit prima scorpie asta. Așa, păi? De ce sărit făi la bătăie? S-a luat de tine sau ce? Ce nobri au întrerupt-o de la numărătoarea semințelor? Păi nu, pretanții, să poate așa ceva? Eram la sămânța 1456 și a răboiul ăsta, nu, că ești la 1453. Matematica măsii din mijlocul deșertului, că ți-a ardut acum... Constantinopol, Arzan, nu dâmbit, zgorbi a dâmbit și zărind pe noi cu furga, după care venit bărbatul la ei, dați spințuri în bobol la noi. După care, cu vurga iar, bre, doți dărâmați la pământ, gogeniu medical toată rata. Vai, păcatele mele. Păi dacă e așa, băi, hai pauză, gata. Puteți să vă retrageți la voi în colibă, să vă dați pe la toate rănile cu niște gălbenele, că trec eu mai târziu să văd ce durere aveți în punct. Zărumâna ta-n difruză. Plecă, dracu, băi. Deci așa, nepricopsiților! După ce că nu sunteți în stare să duceți la bun sfârșit cea mai mică treabă pe care vă dau, îmi mai și scoateți lucrătorii pe bară? E, să știți că asta le-am trecut pe toate. În secunda asta să-mi părăsesc casa, definitiv. Ce? Păi bine, bre, nu ți-ar fi rușine. După ce că mă pui să număr semințe cu mine, din proastă nu mă scoți. Acum mă dai și afară? Da, te dau afară, că sunteți amândoi niște nepricopsiți. Tu ești o mironosiță și ăsta e un bătăuș fără creier. Gata! A zis gata! Gata! Până aici! Plec! Eu în casa asta nu mai stau nici să mă rogi! Dar cine te roagă, făi? Ești dracu afară din casă! Bine, ies! Păi ce credeai că-mi ies? Ieși, mă! Pune mâna! Ce stai? Ieși dracului afară! Fidem! Ia mâna! Telefonul! Fata nu pleacă nicăieri! Ba pleacă! Ia mâna! E fata mea! Ce-ți așa? Bă, e copilul nostru! Auzi, babo, iată-ne copilul! Vădă-mi! Ai îndrăznit să mă faci babă la mine în casă, mă? Ia vezi că vrea tante să vorbească cu tine, eu duc bagajele la rat! Ia mâna, când am spus! Dacă ați avea măcar un singur neuron activ în tărtăcuțele alea seci, v-ați dat seama că singura ei șansă e să rămână deocamdată aici. Că voi n-aveți unde să o duceți și să o îngrijiți. Plus că nici măcar nu vă suportă. Iar dacă nu vă dați seama, o să trebuiască să vă snopesc. Bine, tante. Nu mai e nimic de zis. Păi, iubita mea. O să vin să-mi iau fat. Ai zis că nu mai scoți niciun cuvânt. Țepenite. Ia